Ce faci, mami? Cu cine vorbești tu? Cu cine vorbești tu? Da? Dai de mânuțe? Dai de mânuțe, mămică? Da? Ce mi-ai spus tu mie acum? Ce mi-ai spus tu mie acum? Ce-i spui tu lui mami? Ce-i spui tu lui mami? Ia uite-te, ce perete frumos ai tu, măi, îngeraș. Ce perete ți-a făcut frumos ție, mami? Da? Ești de acord cu mami? Ești de acord cu mami? Da? Da? Nu mai spui nimic, îngeraș. Faci gimnastică pe sub plăpumioară? Faci gimnastică pe sub plăpumioară? Da? Ce agitație, măi! Ce agitație! Da? Da? Oh! Oh! Zi, mama! Mama! Nu e așa încă. Nu e așa încă, mami. Da. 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 Oh, iasă ceva. Balonașe. Balonașe. Da. De să te ceargă, mami, balonaș mic. Da. Ce-a fost asta? Ce nu vrei tu aici? Nu vrei să dormi, eu așa înțeleg. Nu vrei să dormi. Ai chef de povești cu mine. Da, mami? Ce faci acolo, iepuraș mic? Iepuraș mic. Hai zi, papa! Papa! Că trebuie să dormi! Papa!